Eu vă mulțumesc frumos și, în primul rând, vreau să vă mulțumesc pentru invitație la această sărbare de astăzi. Sunt de prima oară așa în ieșire în afara muzeului cu o partișică foarte mică a exponatelor din muzeu legate de tradiționale sărbători de Paște. Trebuie în primul rând. Și aș vrea, în adevăr, să vă fac o mică cunoștință cu lucrurile care se mai păstrează la Ovreșeni și care e foarte greutatea aceasta semnificativă legată de Sfintele Paști și că și în adevăr simbolurile crucii, simbolurile răsticnirii lui Hristos, morții lui Iisus Hristos și nașterii sunt legate în tradițiile și obiceiurile poporilor noastre, știți, și mai ales al opalnicilor regiunii Cernăuți din vechi timpuri. Și aș vrea să încep cu un mic exponat care a fost descoperit anul trecut, foarte semnificativ, nu numai pentru noi, pentru Ovreșanii, dar în general și pentru regiunea Cernăuți, fiindcă așa lucruri nu prea des se găsesc, se întâlnesc. Și noi am avut o ocazie, am trecut de întâmplare, să descoperim o cruce în culpion, adică din limba greacă, în culpion înseamnă cruce care se poartă la gât, așa, datată cu secolul XIII, este una dintre primele descoperiri de așa tip la noi, în raionul Hliboca, unde tot este datată așa, și este o cruciță și în mijloc se puneau moaște de sfinți și, în adevăr, credincioșii le portau la gât. Ne-a mirat și pe noi faptul că știm că satul se atestează la 1418, biserica la 1490, dar lucrurile care le găsim, le descoperim în ultimii ani, ne dau dovadă că creștinii au trăit mult, mult mai înainte decât la aceste datări documentare. Și chiar în curând credem că vom reuși să dovedim că avem câteva lucruri destul de preț cu elemente creștine pe ele descoperite din secolele 7-8. Dacă vom reuși să dovedim și acest lucru, vom ajunge cu rădăcinile noastre creștine și mai adânc pe teritoriile Bucovinei. În general, știți că în legătură cu patimile lui Iisus Hristos, cu răstignirea, sunt legate aproape că toate motivele așa a noastre credincioase și este înviere, așa este pilonul pe care se ține credința așa creștină și vreau să vă demonstrez câteva icoane așa scrisă, că se spune că icoane scrisă pe lemn, așa, și vedeți în centru pe crucea răstignirea Iisus Hristos, așa, și pe părți Sfânta Maica Domnului Iisus Hristos, așa, și Sfânta Magdalena, așa, care au venit așa primele la cruce, la răstignirea lui Iisus Hristos. Și mai avem câteva icoane deosebit interesante, în formă chiar făcute în formă de troiță, așa, Sfânta Treime, arătate, iarăși pe centru patimile din Săptămâna Mare, așa, Săptămâna Paștelui. Icoana care o țin în mână este destul de importantă, semnificativă pentru noi. Ne-a fost donată la Muzeul de Bătrânică din sat, încă prin anul 2005, care ne-a povestit o istorioară destul de interesantă despre această icoană. Creștinii cred și semnifică lucrul că icoanele sunt făcătoare de minuni. Bătrânica respectivă ne-a povestit că această icoană a fost folosită încă din vechi timpuri, ea se datează univată cu a doua jumătate de secolul XIX, este destul de veche, că în timp de secetă era dată drumul legată cu o țeșoară și dată drumul în fântână în apă și oamenii se rugau ca Dumnezeu să dea ploaie. Și la întrebarea, când întreabă bătrânica, dar în adevăr ploua sau nu? Și bătrânica, da, cel mult două, trei zile și venea ploaie și Dumnezeu dădea ploaie. Și v-am înțeles noi ultima oară, chiar a fost folosită undeva la în anii 2000, la începutul secolului 21, vedeți, deci credințele, se pune credința, s-a păstrat așa și după dânsa putem observa că, în adevăr, un timp a fost în apă. Ea se cunoaște pe ea că sunt semne dacă a fost umflată de apă. Nu este deosebit interesantă, noi am numit o icoană care cheamă ploile, chiar așa în îndodrumirea, și se păstrează într-un puțășor așa în muzeul nostru. Următoarea icoană de asemenea, o vedem tot în formă de troiță, așa, iar în centru răstignirea lui Iisus Hristos și tot este deosebit de importantă. Așa icoane se păstrau undeva într-un colț acasă, mai ales în colțul răsărit, într-o cameră unde era pusă și o candelă și credincioșii se puteau ruga. În continuare am aici câteva cărți bisericești destul de vechi, care se datează cu sfârșitul secolului XVIII, tot sunt adunate de la creștinii noștri de la Ovreșeni,
sunt donate în colecția muzeului. Și am adus și câteva ouă incondiate, așa, care sunt pictate la oprișeni, așa, cu diferite motive, așa, creștine. În centru, iarăși, este crucea, așa, crucea Paștelui și cu nuanțe floristice, așa, și altele, care tipic se pictează la oprișeni. Și putem spunem că în prezent mai sunt în sat vreo 3-4 familii care se mai ocupă cu părintele, se pierd din an și trece, se pierd și părintele Gorda sunt de vorbă, nu spus că la Grușăuț nu se mai știe că pictează localnicii ouă de Paști. La noi la oprișeni mai s-au păstrat, dar tradițiile se pierd de treptat și noi pe mâini la muzeu am planat o activitate cu elevii la școală și cu profesorii, cu o încuindere de ouă de Paște, așa ca să nu se pierdă tradiția. Am invitat din sat bătrâne care mai cunosc tehnologia de încuindere și vom face așa cu elevii câteva ori la muzeu să lăsăm așa să păstreze tradițiile de Paște. În continuare vreau să mă prezint, am mai adus câteva cruciuliți, așa, din colecția muzeului, să le prezentăm astăzi. Așa, o cruciuliță care datează cu anul 1847, cu ce este caracteristic se foloseau tot pentru pregătirea, așa, a coșului de Paște. Și când se pregătea untul care se punea pe pâine deasupra, așa se spune că această cruce era așa ca să facă ca o amprentă, se apasa deasupra, așa, și rămânea forma, rămânea pe untul dat și se lua așa o formă destul specific și interesantă. Și posibil că așa se pot folosi și ele, se mai foloseau ca o crotitoare acasă. Această cruciuliță a fost găsită într-o streșină de casă veche când a fost demolată și tot așa a ajuns la noi în colecția muzeului. Nu, și în general se poate de spus că în muzeu avem o colecție destul de bogată și de ștergare, așa, o ștergare bisericești donate de părintele de la biserică, când s-a făcut reparația la biserică în ultimii ani. Și mai avem o colecție foarte bogată de icoane, care este aranjată într-o sală respectivă. Și în prezent vrem să deschidem, anul să n-am reușit noi până în Paște, să deschidem o expoziție nouă de veșminte părintești, bisericești.